Schimbul de bune practici în domeniul digitalizării, promovarea inovațiilor și consolidarea parteneriatelor între cele două maluri de Prut se numără printre subiectele discutate la un summit dedicat inovațiilor digitale. Evenimentul organizat la Bâlți a reunit experți, oameni de afaceri și ingineri din România și Republica Moldova. Modernizarea serviciilor publice și private prin digitalizare au fost teme de pe agenda celui de-al treilea summit Digital Innovation Hub organizat la Bâlți. În toate domeniile este importantă de digitalizare, pentru că asta aduce economisirea timpului, a ceea ce este foarte important, economisirea banilor prin deplasări, drumuri și așa mai departe, dar și elimină elementele de influență umană. Evenimentul a reunit experți și potențial beneficiari din România și Republica Moldova. Un accent apart a fost pus pe dezvoltarea economiei prin intermediul digitalizării serviciilor. Noi am susținut multe companii tradiționale, pot să numesc doar câteva, transformări, digitalizarea agricultorilor, fie că și-au procurat drone, sisteme GPS navigatoare. Prezent la eveniment, gerantul interimar al României la Bâlți, Mihai Tican, a declarat că pentru dezvoltarea digitală a Republicii Moldova se va crea un spațiu digital comun. România va continua să sprijine dezvoltarea digitală din Republica Moldova și ideea creării unui spațiu digital comun, astfel încât în Republica Moldova să poată fi identificate soluții viabile care să corespundă în același timp standardelor și reglementărilor europene. Summitul dedicat inovațiilor digitale se află la a treia ediție.